astăzi, fraților, dacă murim în Brawl Stars, va trebui să cumpărăm un skin. O să avem o rată care ne va decide skinul și cred că o să consumăm destul de multe gemuri acest episod. Așa că sunt pregătit ca portofelul meu să plângă. Intră pe Brawl Stars și dacă tot e tematica asta șmecheră, avem și aceste căști șmechere. Și vreau să vă zic că mai jos în descriere chiar acum găsiți 3 linkuri cu 3 skinuri gratis din partea mea, iar primii 3 o să poată lua skinurile. Și de asemenea, tot în descriere găsiți un link de la aceste căști de la SteelSeries. Le mulțumesc celor de la SteelSeries și am devenit oficial un ambasador SteelSeries. Îmi place foarte, foarte mult brandul. Am căștile de la ei, am mouse-ul de la ei, boxele le am, dar n-am cum să vi le arăt sincer. Așa că eu o să vă las un link în descriere și m-ar ajuta dacă ați intrat să vedeți care e faza cu aceste periferice. Avem aici o grămadă de brawler și sincer să fiu cu voi, mi-e frică de câțiva, pentru că au niște skin-uri foarte, foarte scumpe. Hai să dăm doar de roată și vă explic pe parcurs care este regula. Haideți să vedem și primul la roata norocului cine va fi, ce brawler va putea câștiga un skin și este Mortis. Bă, s-ar putea să cumpărăm un skin pe Mortis. Bă, Mortis e unul dintre caracterele mele preferate, dar știți care e problema? Mamă, am deja skin pe el. Și regula e în felul următor, o să jucăm un meci de solo showdown, iar dacă nu o să câștigăm meciul, adică practic o să murim, va trebui să cumpărăm un skin. Și uite, mergem în shop și să vedem ce skin-uri are Mortis. Uite, chiar are Rogue Mortis la 50% reducere. Putem să zicem că e ziua noastră norocoasă. Așa că dacă nu câștigăm un meci de solo showdown cu Mortis, va trebui să cumpărăm skin-ul ăsta. Bă, primul meci cu boți. Stați așa că nu se pune. A, bă, omorâți-mă. Bă, dar stai, am murit. Asta înseamnă că trebuie să iau skin. Nu, mă, nu se pune, nu se pune ăsta, pentru că efectiv jucam cu boții, normal că câștigam meciul. Bă, iar e cu boții. Bine, mă, hai, facem cu boții. Dacă Brawl Stars vrea cu boții, mamă ce bat, mamă ce bat. Păi înseamnă că nu o să câștigăm skin-ul, efectiv, o să fie cel mai ușor. Bă! M-au bătut boții. Bă, ești nebun? Efectiv, tocmai când am zis că o să fie cel mai ușor meci, am și murit și va trebui să cumpărăm skin. Deci eu dacă mor cu boții, e clară situația, înseamnă că trebuie să luăm primul skin de astăzi. 79 de gemuri s-au dus pe apa sâmbetei pe acest skin de Mortis. Bă, partea bună că îmi place skin-ul, asta e partea bună. Hai să vedem și următorul brawler la roată, cine o să fie, cine o să fie. Hai, spune că e un brawler mai bun. Este chiar Sandy, bă. Nu știu ce să zic de Sandy, pentru că o să fie destul de greu să câștigăm un meci cu Sandy. Dar știi ce? Challenge-ul e challenge. Uite, fix lângă Mortis. Mamă, și fiți atenți, dacă pierdem, dacă nu câștigăm meciul de solo showdown, va trebui să luăm cel mai scump skin pe Sandy, adică acest Nightmare Sandy, care, bă, vezi că nu mă supăr dacă îl iau. Oricum, nu ne lăsăm să ne bată. Adică, nu vreau să consum bling-uri, sincer să fiu cu voi. Mai bine le păstrez. Hai că am luat un power aici. Ia că o bate pe Ember aici. Hai, tată, că te pun la somn. Vino încoace. Mamă, stai că mă bate ea. Pune-o la somn. Vino încoa. Nu! Un hit. Bravo. Cum a murit? Cum a murit în același timp? Că nu mai pot, bro. Dar... oh my god, ultimul noob cu Sandy. Știți ce înseamnă asta, nu? Înseamnă că va trebui să cumpărăm skin-ul. Ok, cumpărăm skin-ul Nightmare Sandy, care este făcut de comunitate, dacă nu mă înșel. Hai să-l cumpărăm. 5000 de blinguri, s-au dus deja 2 skin-uri din 2 brawler, frate. Da, măcar e șmecher skin-ul. Bă, vezi că e tare rău. Hai că parcă n-a fost atât de rău să pierd. Au mai rămas 6 brawler la roată. Hai să vedem, ne ducem. Și... este... Nu, e Fang. E o mică problemă la Fang, băieți și fete, pentru că e cel mai scump skin din episod și îmi doream să nu pice deloc. Bă, l-am ales aici pe Fang și, bă, partea nașpei că am deja un skin destul de scump pe Fang, dar există un skin și mai scump pe Fang și este skin-ul chiar de sub mine. Și, by the way, dacă tot ați văzut skin-ul, vedeți și Instagram-ul meu, puteți să-mi dați acolo un follow și puteți să-mi dați un mesaj că răspund la mesaje pe Instagram. Și avem acest skin Fangguard care tocmai ce s-a adăugat de câteva ore în shop. Costă 199 de gemuri și este cel mai scump skin pe Fang. 200 de gemuri, fraților. Și ca să vă faceți o idee cât costă acest skin, 200 de gemuri ar însemna undeva la 60 de lei. Deci nimeni nu-și dorește să dea 60 de lei așa aiurea pe un skin. Bă, nu zic nu, skin-ul arată interesant, plus că stă cu sus în jos. Hai să vedem. Dacă suntem buni, nu o să-l cumpărăm. Dacă suntem proști,
O să-l cumpărăm. Nu știu cât de bun o să fie harta asta pentru Feng, sincer să fiu cu voi, dar presim că nu o să fie ușoară. Avem măcar 2 power. Ia să încercăm să facem timp, poate chestia asta. Am înțeles. Nu. Mamă. Da, clar, avantaj au cei care dau de la distanță. Mai sunt 5. Mai sunt 4. Oh, nu. Penny, stai cu minte. Stai parcată. Mamă. Nu. Mamă, cât de enervant e Canon-ul ăla. Păi sunt 3. Gata. E meciul nostru și nu trebuie să cumpărăm skin, frate. Mamă, da, asta vreau să văd. Asta. Bă. Ok, are 9 de astea. Suntem morți aici. Ia. Oh, îl batem. L-am bătut. Respect. Nu. Am dat în Canon. Am dat hit în Canon. În loc să dau hit în ea, pentru că a pus în fața ei. Bă, de ce n-am dat ulta? Doamne, nu pot să cred. Am jucat-o super prost. Chiar am jucat-o super prost. A, uite, ne dă și star drop aici, Brawl Stars-ul. Oh, epic. Am înțeles. Mi l-a dat pe Chester care plânge. Nu mai zic nimica. Nu mai zic. 200 de gemuri s-au dus. Aoleo. Bă, Fangguard. Hai să vedem măcar dacă e șmecher skin-ul. Chiar sunt curios măcar dacă a meritat 200 de gemuri pe skin-ul ăsta. Ia să vedem cum are atacul. Bă, vezi că are interesant atacul. Și a ulta? E ok. Ce nu-mi place la Brawl Stars că dai hyper charge și se pierde practic tot skin-ul. Adică tot ce ai pentru skin special. Bă, pot să zic că e un skin ok, dar... tot nu merita 200 de gemuri, sincer. Hai să vedem următorul brawler care o să ne pice. Nu, ne-a picat Iv. Mie nu-mi place deloc Iv. Nu. Da, cred că o să avem o mică problemă. Eu nu am jucat deloc aproape cu Iv. Unde e, frate? Am tier 9. Păi și ce skin iau? Mamă, skinul ăsta șmecher. Mamă, skinul ăsta care tocmai ce a apărut, 5000 de blinguri, dar o să rămâne fără blinguri. Hai să vedem, încercăm. Poate câștigăm cu Eve, cine știe. Mamă, nu jucăm nici cu boți. Era norocul nostru dacă jucam cu boți. Ia că îl batem pe Pearl. Treci încoa. Hai că mă bate el. Mamă, îl bat pe Draco. Uuu, ce l-am bătut pe Draco. Nu. De ce există brawlerul ăsta în joc? Bro, e mult prea slabă. Ce caută brawlerul ăsta în joc? Nu înțeleg. Efectiv, n-are viață absolut deloc. Nu-mi place deloc Iv. Nu știu ce caută. Și acum am și skin pe ea. Deci trebuie să iau și skin pe ea. Ești nebun? Haide, tată! Madra Iv. Bă, măcar e skin-ul șmecher. Chiar e skin șmecher pe ea. N-are ce să zic. E cel mai șmecher skin pe ea. Hai să vedem. Mai avem încă 4. Ce ne pică? Ne pică Jean. Ok, Jeanie, bă. Cu Jean am mai jucat, e un brawler interesant, dar problema e că deja am skin pe el și n-aș vrea să dau 5000 de blinguri pe skinul ăsta. Mamă, dar nu mai avem blinguri, trebuie să cumpărăm. Ia să vedem că avem blinguri din PES. Mai avem aici 1000 la început, 1500, încă 100 de aici, încă 100 și de aici, încă 100. Avem și 2 star drop-uri, hai să le deschidem așa rapid. Și încă 1, epic. Era tare să pice blinguri. Și mai avem 5000 de blinguri. Dar o să fac tot posibilul să câștig un meci cu Genie. Hai să vedem, chiar vreau să câștig meciul ăsta. Că n-am câștigat deloc episodul de astăzi, frate. Efectiv, am fost ultimul noob și nu mai vreau să dau bani pe skin-uri. Bă, treci cu a. Mamă, perfect. Hai că am început bine meciul ăsta, n-am ce să zic. 3 power din prima. Ia uite-l pe ăla. Mamă, ce l-am luat. Și pe ăsta, mersi frumos. Mamă, cât power e pe jos, ești nebun. Am 9 power, nu mă mai bate nimeni. Ia, fiți atenți că facem mega combo. Vino mă încoa, Carl. Mamă, dar vezi că îmi dă damage. Îl trag, îl împing și dau damage. Mamă, cât de mișto a fost asta. Mamă, dar îmi dă damage și el. 80 HP. Da, mă, câștigăm și primul match. Respect. Încă 3 brawler. Hai să vedem cine va pica. Și este chiar... Sam, fraților. Bă, Sam nu e cel mai nașpa brawler, sincer să fiu cu voi. Dar întrebarea e ce skin o să luăm. Yeti Sam sau Cezar Sam? Hai să vedem cum arată în joc, ca să ne dăm seama. Ia să vedem Yeti Sam. Ok, mișto, arată bine. Și hai să vedem Cezar Sam, dacă și ăsta e mișto.
Parcă îmi place mai mult Yeti. Dar hai să vedem, poate nu trebuie să cumpărăm niciun skin. Sincer să fiu cu voi, mi-ar convine, pentru că nu mai am bling-uri și nu mai vreau să bag bani. Hai să vedem ce facem și cu Sam, pentru că o să fie greu meciul ăsta dacă sunt mulți de ăștia care dau de la distanță. Uite, de exemplu, l-avem aici pe Grom. Ia să vedem. Mamă, nu. Du-te după ăsta. Îl mănânc. Nu mai știe. Bă, picănetul! Nu, fugi! Mamă, e groasă. Nu pot să-mi iau nici ăla înapoi. Vine și Nita. E tare meciul ăsta. Ia că-l prind pe ăsta. Ok. Mamă, hai că l-am omorât. E bine. Trebuie să-mi iau ăsta înapoi. Arti, trecem cu a. Nu! Nu! Mamă, cât de mici dă! Ok, am scăpat cu 600 HP. Ia că-l prind. Îl prind. Mamă, cât de mici am dat. Oh my god, ce se întâmplă aici? Am omorât doi? Aba nu, era Arti care se transformase practic. Mamă, ce-i bat aici. Trecem cu a, baby. Trecem cu a ce? Mersi frumos, perfect. Trebuie să iau și astea. Mamă, avem 13, nici că mă mai bate. Nici că m-a bătut. What? Bă, ce? Am dat efectiv trău la meci că îl băteam fără alea două. Oh my god, dăm ceva bun măcar din ăsta, nimica. Bă, cât de prost am fost. Puteam să nu mai duc după alea două și câștigam. Dar nu, am zis că trebuie să consumăm 5.000 de blinguri, că n-am ce să fac cu blingurile. Doamne, Yeti Sam, fraților. Îi dăm aici Equip Now, măcar e un skin șmecher, dar am cumpărat prea multe skinuri azi. Și nu mai avem blinguri, trebuie să facem ceva. Așa că am intrat pe store-ul celor de la Supercell și o să cumpărăm oferta asta la 10 lei cu 3500 de blinguri. Mi se pare o ofertă ok, am văzut oferte și mai bune, dar o să cumpărăm pe aceasta. Oh, item delivered, frumos. Și 10 gemuri și 100 de bănuți. Doamne ajută la Supercell. Hai să vedem, mai facem încă un brawler, ăla care rămâne pe lângă, practic nu o să-l mai facem. Și dăm aici Edgar sau Willow și pică. Nu, Willow, era mai bun Edgar. Ok, Willow. Bă, Willow, nu o să fie atât de ușor cu ea. E un thrower bun, dar o să fie greu la solo showdown. Luăm aici și niște bănuți pentru noroc. Și luăm cel mai scump skin, care este acesta, Scorpion Willow. Hai să vedem, Doamne ajută, facem și o cruce ca să nu mai pierdem. Dacă mai pierdem și ăsta, chiar sunt prost. Și hai să vedem și meciul, Doamne ajută. Bă, o să fie cam greu. Bă, măcar începem cu 2 power, asta e bine. Și putem măcar să dăm de la distanță. Ia fi atent cel prin pe Larian Lori. E mort. Nu mai știe. Mamă. Nu! Ce mi-a dat atâta de damage, frate? Nu! No! Iar trebuie să iau skin, nu mai pot. Deci nu mai... Băi, câte blinguri am consumat episodul ăsta? Doamne, ferește-mă! Încă un skin a trebuit să iau. Măcar skin-ul arată interesant. Scorpion Willow. Dar ce stă cu spatele? Bă, de ce stai cu spatele la mine? Ce să vă mai zic? Am consumat la blinguri și la gemuri. Măcar lasă și tu un like acolo. Pa!